Video în care vom face primul nostru brawler de rang 20. Da, atât de târziu vom face primul nostru brawler de rang 20. Plus vom face 4300 de trofee sau 4000, nu știu, 290 câte putem vedem. Și hai să vedem. Deci să mai jucăm în total. Adunăm calcule matematice extreme. Deci dacă facem două meciuri de locul 2 e bine. Sau una de locul 2 și una de locul 4 sau 3. Deci hai că nu-i greu, sincer. Avem și o mapă de Edgar, bine, mai mult de, nu știu, Shelly. Dar Shelly nu o fac pe rancul ăla, că e greu. Așa. Oh, Spike, nu-i bine. Cred că primul nostru dușman este Spikes. Nu. Mamă. Luptă incitantă. Da, pe locul 6. Cred că o să-mi scadă un trofeu. Că dacă nu suntem la rank 19, normal că ne scade un trofeu. Cum să nu? Trebuie să ne reparăm trofeul. Cumva trebuie să ne reparăm trofeul, așa că na. Stau camp. Nu mai mă duc rush pe oameni. Dacă te duci rush în viață, o să mori. Învățătura mea este că dacă te duci rush pe oameni, o să mori. Duceți-vă voi și luptați-vă. În puii voștri că vă luptați bine. Nu vă luptați rău. Are exitul lui. Adică, că n-avem ce face în el primul ăla, că el primul ăla. Deci o să stau aici mult timp. Cine vine aici, cine nu vine aici, noroc, bravo lui. Cine nu vine aici, șmecher. Cine vine aici? Ce să zic de el? Nu mai băgăm pe el. Băgai asta așa. N-așa față din partea mea. Locul 2 luăm dacă moare unul dintre acei forțoși, dar cred că o să fiu pe locul 3. Cel puțin să fiu pe locul 3. Dacă mă vedea cineva, acum era mort. Stăm aici o restă de luptă, băi băjeții ăștia. Și trebuie să se lupte și ei, că de-aia sunt bărbați cu lupta. Dar are un ghid atât de împuțit. Te dă și ăla îți dă și damage, adică e un copil că vorbește numai de ghiturile lui, dar e bine, e locul 2, bine. E bine, va fi bine. Să ne calificăm o rundă locul 3. Da, greu, destul de greu. Locul destul de greu. Ce zaten ne pică ceva, nu știu. Așa, nimic nu ne-a picat. De asta e. Nu, la Pega nu dă mult la locul 2. Adică la locul 20, dacă pe rang 29 îți dă 600 trofee la win-ul pe Brawl Ball, așa că e foarte greu. Joc showdown chinuit, să vă zic sincer. Așa, băieți, și trebuie să facem așa. Așa. Hai să ne băgăm și noi în treaba acestor copii. Bine, nu mai ne băgăm, că aia trage de departe. Departe versus mine nu-i bine.
Că vine la apropiere, e bine. Vine la apropiere, să nașpa. Adică ea e nașpa, nu eu. Dar așa stăm. Hai să campăm. Că vrei trofee mult, trebuie să campezi. Pentru că dacă te bași cu Edgar în continuu în ei și ei sunt de distanță, mult noroc. Adică, bine stai chem cu Edgar să-i omor, nu știu, din bușuri, nu știu, în ăștia, decât să faci schema mort. Mă, da, meciul trecut se întâmpla așa și erau mai 3, dar acum... Mamă, nu-mi place. Nu-mi place, ata. Dacă mor acum, avem rank 20. Rank 20, yes sir, baby. Hai, mai stăm, nu mai are rost. Hai să facem și ultimul meci de rank 19 cu cu așa, dum. Sunt pregătit de primul meu rank 20, o zic că da, eu sunt pregătit. Rank 20, primul meu rank 20. Super, pot să zic. Rank 20. Adică dacă ne uităm la alții, au deja 3 roluri de rank 20. Asta e primul roller de rank 20. Treia mea dorință de rank 20 o să fie Colt și apoi ne băgăm, nu știu, poate pe o Shelly. Ce vedem. Dar în rest, cam... Nu o să nu mai jucăm câte meci și asta o să fie episodul pentru că n-are chestii foarte OP. Facem niște misiuni, dar vreau să vă arăt și vouă cum e să ai primul top roller de rank 20. Și de aici încep regulile grele cu trofeele, cu Trophy League, nu știu cum e. Dar o să descoper și eu în ceva timp. Avem de-astea. Au venit alea... Nu. Ne ducem aici. Ne ducem aici și... Aia ce misiuni. Următorul episod pe Brawl cred că o să fie al doilea Brawl pe rank 20. Așa că o să fie șmecher ăla. Fiindcă al doilea Brawl pe rank 20, cred că la vreo 7000, nu știu, trofee, la multe. 50 de trofee cu acest brawler. Așa eu zic că e super cam atâtea trofee. Bine, acum atât de OP ca înainte, numai că am așa de control să-l fac. Dar în rest, Colt va urma. Coltinho! Coltinho! Misiuni, gata, nu cred o să facem. Mi fac un live pe Twitch pe un viitor cu Brawl Stars și un Clash of Clans, Nulls. Adică, sincer, e mai fain Nulls decât ăla normal. Și Col sau Brock o să mă fac, adică jur. Și Brock OP. Ăla nu da așa și ăsta o să-l ia. Nu pariu. Ce nu deștept. De deportare, adică acum se termină treaba cu... Nu, 8-bit, că ne supără 8-bit. E, supără 8-bit, ce să mai, ne cam supără. Să fie un Edgar să campeze nu-i bine deloc, știm că avem puțin brawleri, adică nu avem puțin brawler, avem brawler așa de portare bună de la apropiere, trash. Dar ești viață, nu mai pot, ce să mai... Viața lui e fenomenală. Asta am și gadgeturi, deci... Mai lui Brock. Ata, în locul 3, easy sau 2. Nu mai putem sta camp. Dacă ne punem aici camp. Super, deci dacă mă duc
Oriunde e, ar trebui să-l bat, adică meta-ul eu ar trebui să-l bat. Da, acum e... Da, 61 e rămasă. Dacă mai aveam puțină viață, eram easy nemort. La rang 17 pe ăsta se va termina episodul. Da. Cred că aici avem și un box. Adică avem două boxuri. Box. Big box. Vreau să vă anunț că mi-a picat și Squeak, noul meu brawler. Am făcut rang 4. Poate o să avem de rang 20 pe viitor, cine știe. Dar Obit nu o să mă joc cu el, pentru că nu-mi place. Hai da, așa și eu, la breșa de control. Și mă întrebați că nu dau abure la nimeni de level 6, poate mă întrebați. Pentru că logica mea este ca să am toți brawlerii și apoi să-i dau upgrade-uri. Deci așa este chestia care vreau să fac eu. Nu știu de voi, dar asta vreau să fac eu. Așa că da. 17, rang 17, acum rang 17. De luăm 5 sau 4 ne trebuie dacă nu mă înșel. Dacă luăm 4 ne dă 6 trofei, așa că e bine. Tracete. În apropiere. Nașpa. Mihăiță. Muri Mihăiță. Playerul ăla care muri, știți cum o să zic? O să zic Mihăiță. Vine Raulică. Dacă ne punem aici și nu, Raulică nu o să nu înțeles ce a făcut eu Raulică ăla. Raulică, vum. Ne Raulică cu vum. Venim analistul cu Bela Ciao. Ciao. Bela Ciao, venim analistul. Manelistul mai omorâ unul cu Bela Ciao. Aoleo, manelistule, da, te-a făcut mama ta OP, ce să mai... Te-a făcut mama ta OP? Nu-i așa, manelistule? Da, normal că era așa să se întâmple, dar... Da. Rang 17. Cam ăsta a fost și episodul. Am reușit să facem 7280 de trofee. Cam asta a fost episodul. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!